Happy birthday! Auzi, mai ia cu o zi înainte. Asta e bun așa. Și așa, eu servesc 4 zile. De acum, uite, mi-a adus ea cadou, mai am în frigider și îți pui tot, nu comit de tumaș, dar uite că burta crește. Mulți la grasă. Să vadă. Ok. Da. Vă iubesc mult. Vă iubesc. Dacă ar da Dumnezeu să ajung și la anul, pe timpul ăsta să vă zic că un beso. Nu. I don't know what time. Da, nu știu când. Nu, Antoniu, mă faci să râd. Nu pot să vorbesc. Da. Nu. Ok, numai bine. Salutări la toți. Bye, vă iubesc mult. Pa!